Zăpada e la 1 metru. Da, ce mă, tu ai 1 metru? Nu, dar e foarte mare. Așa este. Tu ai 1 metru, dar nu e zăpada cât tine. Uitați cât e de greu să vă dați într-un leagăn. Dar să știi că nu scapi de bulgăreală. Ți-am promis că îți frec nasul până cade? Ți-aduce aminte? Da. Bine. Aolea, e foarte greu Să mergi. să mergi. Ia arată-mi acolo cât de mare e. Unde? Uite acolo, în dreptul felinarului. Ia uite, e cât banca. Nu? Exact. E foarte greu Să mergi. să mergi. E foarte periculos. Ce se poate întâmpla? Se poate întâmpla să aluneci. Și? Ce dacă? Și ce dacă? Yeah! Ai cu puțin ajutor.